Te-ai certat vreodată cu partenerul de cuplu din cauza unui like dat pe Facebook, unei persoane de sex opus, a comentariilor, a mesajelor private sau a timpului petrecut pe Facebook? Dacă ai trecut prin asta și vrei să afli cum să nu te mai cerți cu partenerul tău din cauza asta, acest video este pentru tine. Bună! Sunt Maia Luca, sunt coach de relații. Rolul meu este să ajut oamenii să aibă relații de cuplu mai conștiente și mai sănătoase. Pe acest canal voi posta videouri care să ajute cât mai mulți oameni să aibă și astfel de relații. Dacă, de exemplu, ești nou sau nouă pe acest canal, te invit să apeși butonul de subscribe ca să nu pierzi niciun video care te poate ajuta în relațiile de cuplu. Și acum să discutăm despre subiectul nostru de astăzi. Rețelele de socializare ne-au adus multe beneficii, iar asta este incontestabil. Ele ne-au dat libertatea de a comunica cu cei dragi, oricând și oriunde ar fi ei, relațiile la distanță au fost mult mai ușor de gestionat, oamenii care sunt mai timizi au avut șansă să găsească mai ușor o relație și așa mai departe. Dar această libertate are și efecte colaterale. Da? Sunt deja câteva studii privind aceste efecte. Unul este din jurnalul Computers in Human Behavior din 2014, care arată că utilizarea platformei Facebook este puternic corelată cu lipsa de satisfacție relațională și cu rata despărțirilor. Ba mai mult, unul din 3 cupluri din Statele Unite aduc ca motive de divorț activitatea de Facebook. Se pare că rețelele sociale pot crea, dincolo de șansa unei comunicări instantanee, multă durere și suferință în viața noastră relațională. Așa că haideți să vedem cum puteți să folosiți rețelele sociale într-un mod cât mai sănătos pentru relațiile voastre de cuplu. 1. Setați câteva reguli de utilizare a rețelelor de socializare. Dacă există conflicte din cauza rețelelor de socializare, cred că e momentul să discuți cu partenerul tău și să stabiliți câteva reguli pe care amândoi să le agreați în modul în care folosiți Facebook-ul. Poate că sună ciudat când auzi reguli. Însă, o să te întreb, când pleci, de exemplu, cu un prieten în oraș, te îmbraci și pleci fără să-i spui partenerului tău? Sunt mari șanse să-l întrebi, chiar dacă, nu știu, dacă nu cumva avea planuri cu tine sau dacă nu îl deranjează că tu ești cu respectiva persoană. Nu-i așa? La fel este și cu rețelele sociale. Da? Și când te gândești la ce fel de reguli poți să discuți și să stabilești. Unul ar fi când stați pe Facebook. Invitația este ca voi să discutați și să vedeți ce e important pentru voi. Eu vă dau câteva idei. În primul rând, ar fi ideal ca să nu iei telefonul și să-l verifici prima oară când te trezești dimineața sau înainte să te pui în pat seara, ci încercă să ai câteva minute sau măcar câteva secunde de tandrețe cu partenerul tău. De asemenea, când stai la masă sau când partenerul tău îți povestește ceva, fii prezentă sau prezent. Da? Nu discuta prin mesaje cu altcineva online, nu da like-uri tot pe Facebook și nu posta poze chiar dacă e vorba de o poză cu voi amândoi. De asemenea, discutați despre cât timp petreceți pe Facebook. Da? Devină conștient de cât timp petreci zilnic pe rețelele socializare și vezi dacă poți reduce cumva timpul. Sau poate că partenerul tău e ok să stai pe Facebook seara în curs săptămânii, însă nu vrea să te vadă lipit de telefon în weekend. De asemenea, cât de repede doriți să vă răspundeți la mesaje când, să zicem, sunteți la muncă. Da? De când există opțiunea cu Seen Ad la Facebook, foarte mulți oameni au avut conflicte pentru că partenerul nu le-a răspuns imediat. Dar trebuie să luați în calcul că poate acel om este într-o ședință sau poate este distras de altcineva în timp ce vă scria mesajul. Da? Vedeți cât de realiste sunt așteptările voastre ca partenerul vostru să vă răspundă imediat când trimiteți un mesaj.
De asemenea, și ce postați? Da? Poate că ți-ți place să postezi foarte multe momente din viața ta, dar poate că lui îi place ca viața personală să fie mai privată. Faptul că v-ați certat și tu îi supărată, cred că e o idee mult mai bună să discuți cu el despre respectiva problemă, în loc să taci și să postezi cântece cu mesaje triste sau poezii sau lucruri de genul și să treci cu speranța că își va da seama cu ce te-a spărat. Nat, vorbește cu el sau cu ea. Aspectul 2 de care o să vorbesc astăzi cu voi este să fiți cât mai sinceri și transparenți. Da? Acestea sunt moduri în care creșteți încrederea, despre care știm că este una dintre bazele unei relații sănătoase. Iar aici intră în ecuație orice dacă există o problemă de orice natură, fie că simți că aveți, nu știu, nevoie de mai mult sprijin sau că simțiți că trebuie să îmbunătățiți intimitatea sau atracția, este foarte important să o discuți cu partenerul tău și astfel sunt mult mai multe șanse să rezolvi respectivul lucru. De asemenea, nu ascundeți conturi de rețele sociale de partenerul vostru, prin care, bineînțeles, să comunicați pe ascuns cu alți oameni. Este, din păcate, foarte comună partea asta și credeți-mă că este mult mai nasol să vă descopere partenerul contul respectiv, care nu știa. S-ar putea că o să considere înșelat, chiar dacă voi n-ați făcut nimic. Încă. De asemenea, nu mai așeza telefonul cu fața în jos. Da? Dacă nu te simți confortabil cu ideea de a-i permite jumătății tale să aibă acces la telefon sau la contul de Facebook, înseamnă că tu simți mai mult sau mai puțin conștient că ai ceva de ascuns, care, dacă s-ar descoperi, ți-ar crea probleme în relație. Așa că vezi ce te face să te simți inconfortabil acolo când partenerul vrea să-ți ia telefonul. S-ar putea că o descoperi, de fapt, ceva important pentru tine și pentru relația ta. Iar aici, să fiu clară, nu mă refer la faptul că trebuie să aveți același cont, dar știți că sunt foarte multe persoane în care au contul, Alina cu Gheorghe. Și nici să îi dați parole de Facebook partenerului vostru. Însă, să zicem că odată, dacă partenerul vostru rămâne fără baterie și vrea să sune pe cineva, să nu intrați în fibrilații că s-ar putea că o să intre și pe Facebook. Dacă aveți emoțiile astea, înseamnă că aveți ceva de ascuns și ceva de rezolvat. 3. Setați câteva limite. Știu, nu ne plac prea mult. Însă sunt esențiale pentru o relație sănătoasă. Și când zic limite, mă refer la așteptările fiecărui partener, la dorințe și așa mai departe. Da? Unii le mai numesc și compromisuri, dar sunt necesare pentru a oferi siguranță partenerilor în relație de cuplu. De exemplu, pentru majoritatea oamenilor este mult mai confortabil și chiar înțelept să nu păstrezi relația, să nu păstrezi contactul cu foștii. Da? Bineînțeles, există o excepție când există un copil sau mai mulți copii la mijloc și atunci e o altă situație. Dar știți că există niște riscuri acolo. Eu sunt de părere că e important să avem o relație sănătoasă de prietenie cu foști sau de respect, să zic, dar nu foarte apropiată sau cel puțin nu după ce v-ați despărțit. Și voi știți de ce, că ați trecut pe acolo. De asemenea, nu conversa cu persoane care știi că ți-ar putea crește riscul de infidelitate. Ei știi asta, nu? Iar un lucru pe care tot l-am observat este că, și de fapt intenția mea este să zic direct ce nu ar fi bine să faci, este nu te mai compara cu, Xulescu, care postează de 2 ori pe zi ce relație fabuloasă are el sau ea, câte cadouri a primit, câte flori și așa mai departe. Fiecare relație este unică și niciodată nu știm ce se întâmplă cu adevărat în relația lor, în spatele imaginilor acele frumoase. Du-ți aminte că tu vezi în poze doar ce vor ei să-ți arate.
Deci fii atentă la așteptările pe care le ai de la partenerul tău. Ba chiar un studiu de la Universitatea Northwestern a demonstrat că oamenii care sunt nesiguri în relația lor au tendința să posteze mult mai frecvent despre cât de fericiți sunt ei în relația lor de cuplu. Deci să apare în fiecare post al partenerului tău sau tu să postezi în fiecare zi despre partenerul tău nu înseamnă că relația e neapărat bună. De asemenea, este ok să anunți pe Facebook că s-a încheiat relația ta sau, bine, că te-ai certat cu partenerul tău, dar nu ai nevoie de detalii intime, răutăți la adresa fostului sau, în fine, critici de orice natură. Da? Lipsa de respect față de respectiva persoană nu aduce niciun beneficiu, da? Ba chiar îți poate păta imaginea și lăsa încrederea celorlalți în tine. Și ajungem la final și vreau să te las cu ideea că dacă observi că, de exemplu, verifici des în profilul partenerului tău, să vezi cine a mai dat like, comentariu și așa mai departe, este posibil să te simți nesigur în relația voastră de cuplu. Acesta nu este un lucru normal, da? Deoarece relațiile sunt construite pe încredere și genul acesta de comportament poate să vă facă să vă îndepărtați unul de celălalt. Și dacă vrei să ai o relație frumoasă și sănătoasă, te invit să ai o discuție serioasă cu partenerul tău despre ce anume te face să te comporți în felul acesta și să găsiți soluții. Știu că e tentant să spunem că Facebook este vinovat pentru tot. Realitatea este puțin diferit. Nu Facebook bagă conflictele în casă, ci mai degrabă noi oamenii. Așadar, te invit să fii mai conștient și conștientă de punctul în care ești în relația ta de cuplu, să discuți cu partenerul tău și să găsiți soluții pentru amândoi. Chiar meriți să ai o relație mai conștientă și mai sănătoasă. Așa că acționează. Relațiile necesită implicare.